salutare, tuturor mare, iar astăzi o să ne reapucăm de sezonul 1 din Minecraft Single Survival. Știu că am postat prima acel episod, dar nu am ținut de el. Dar acum să ne ținem. Serios, uite, niște sugarcane, așa de început, zahăr, buți. Bun. Să mergem... Păi, nu știu cu ce să încep. Să luăm niște lemn, să ne facem niște sabiuțe. După aceea totul va prinde amploare. Și va fi foarte frumos. Sper să țină cât mai mult seria asta. Să nu murim așa de des. Sunt pe hardcore. Uitați. Opțiune dificulty hardcore, n-am cum să o modific. Deci să fie în bafta noastră de data asta. Bun. Skin drăguț. Dăm așa. Bun. Facem crafting. Da, mai învățam Minecraft. GG mare, GG. Good job, de fapt. GG. Bun. Băi. Omule. Om. Petarde. Da, bețe. Bețe. Da. Atât să zicem că ajung. Oh, fuck it. Bun. Da, am texture pack, o să vă las în descriere. Gunful. Se numește... Stați puțin că mă... Deci, așa. O sabie. Ultimele. Haideți că am făcut bine. Nu știu, sper să fac cât de cât mai bine ca să fie mai mare rating-ul și entertainment-ul și toate căcaturile astea. Ca să meargă mai bine cu astea. Să văd și eu comentarii care mă încurajează să pun episoade, nu să fie ceva genul lasă-te, ești începător, nu o să ai nicio șansă să înveți să devii un youtuber bun. Multor youtuber cred că li s-a spus așa și au ajuns. Multor youtuber mari. Da. Nu știu. Nu trebuie mereu să bagi orice comentariu în seamă. Da, nu trebuie orice comentariu să băgați în seamă. Adică ești slab, ștergeți contul. Nu. Da, de exemplu, dacă eu fac YouTube din plăcere, vedeți, nici nu prea postez, na. Deci vreau să spun așa, dacă am face YouTube din dependență, bă, îmi spune așa, dacă faceți de plăcere, nu trebuie să băgăm alte comentarii sau decât cele încurajatoare. Așa, cred că ar fi normal să facem. Dar poate că alții fac altfel. Cei care fac chestia asta doar pentru bani, pentru că aud ce mai mulți oameni care zic prin comentarii că faci tu pentru bani. Frate, YouTube-ul nu-ți dă foarte mult bani, adică nu poate să fie ca un job, decât pentru cei care sunt populari și sunt foarte cunoscuți. Nu un youtuber din România care are 50.000 de abonați, să zicem așa, e mult oricum. 50.000, dar să zic așa, câștigă, cum ziceți voi, 200, 500 de dolari. Nu mă pricep la chestia asta, poate că sunt oameni care fac asta. Spun puțin pauză, revin. Da, am revenit, vă rog frumos să mă scuzați, am avut ceva probleme. Hai să mă rup pe porcul ăsta. I-ai dat mâncare. Bun. Văd că-s foarte mulți porci aici. Deci ne facem provizii. Așa. Stați puțin. Da, am revenit, mă scuzați, iarăși a intrat tatăl meu în cameră și da. Acum nu voi mai pune pauză. Sper. Da. Continuăm. Oh, fuck it. Bun. Haideți să minăm în jos. Pentru cablul ăsta.
Să zicem că nu faceți nimic. Băi, haideți că merge până acum. O stau ceva aici. Ia! Mă, numai bun. Sper să nu fie, da, probleme pe aici. Ia, de cap meu, bă. Fuck it. Fuck it. Haideți repede să luăm cărbunele și să ne facem ușă de toate, că cred că aici o să stăm o perioadă. O să stăm, nu pe drumuri, că ar fi chiar jenant să spui că stai pe drumul. Nu, o să stăm așa, prin peșteri, mă rog, tot același lucru. Bun, încă nu mă iau cu butoanele. Uitați, vedeți? Vreau, deci, mă rog, de ortul ăsta ne ajută. Deci, haideți să blocăm asta. Bă! Bă! Ajutați-mă! Deci asta e sursa noastră de lumină. Oh, fuck it. Da, poate se aude și porcușorul meu de bine. Știu, îmi cer scuze foarte mult. Bă, deci mereu se aude cineva. Asta e. Băi. Deci, haideți să ne organizăm. Asta o să punem aici și să fac și un furnal. Bun, punem stick. Da, frate. Uitați, mouse-ul tot mă trolează. Haide! Nu se poate așa ceva. Bun, rămânem fără sabie. Hai, avem țintă? Avem... Bun, să mă organizez și eu. Lemnul, să zicem că punem aici. Stea de alimentare aici. Alimentare, băi! Ăsta pun aici, să zicem. Torțele le punem aici și... Așa. Bun, o să luminez mai mult. Uaaaa! Bloody Mary, Bloody Mary. Bine. Oh, ne-am tras o sperie. Bă, știu că le puneam pulea, dar vreau să fac pe ceva aici. Uite. Bă! Bă! Omul chiloțăi! Nu! Fuck it! Nu! Nu! Lasă-mă în pace! Nu! Nu! Mori! Ne-am aruncat și sabia. Bă, dacă vine acum altcineva... Băi! Dar aici spre... Mai de capul meu! Baure! Aici, bă! Liliac stupid! La mai vine? Aoleu, mai vine, încă mai vine. Hai, ne ascundem. Degeaba! L-am părut surprindere. Degeaba! Fai, lasă-mă, te rog, baure! Hai să mâncăm. Bă, hai mai repede să-mi pun uși. Bă, nu se poate așa ceva. Nu se poate. Iar pun pauză, așteptați puțin. Da, am revenit. Iarăși probleme. Bun. O să ne facem uși. Ce mai e ok. Bărciul. Birci. Bă. Da. Iarăși. Mariu știe să facă ușa. Nu înțeleg la ce întreba atâtea auzi, dar fuck it. Nu cred că a fost... Da, nu.
Așa trebuie să fie. Sau așa. Și știți cum facem? Punem așa. Bă! Consum bărșul degeaba. Bă, băi, noi cum ieșim? Punem tort aici, bă. Bă. Pe normal, trebuie să și gândești. Bun. Spargem asta. Fac sabie de piatră. De fapt... Mă, le țin prea mult de pe astea. Nu. Băi, oameni, nu scuzați-mă, dar nu sunt așa de deștept în Minecraft. Bă! Nu sunt siguri că nimeni nu o să mai treacă pe mileagurile noastre. Bun. Totul e gata. Noi suntem din ce în ce mai bine. Sper să fie reușit. Bun. Și acum, care e următorul pas? Facem chest, ne punem iteme, ce? Nici nu știu ce trebuie. Haideți să minăm până la urmă. Să fac eu o mină așa. Bă. Fraților, seria o să o țin foarte mult de aici. O să filmez acum chiar foarte mult. Bun. Deci. Să-mi spuneți dacă vreți muzica de la Minecraft. Nu știu. Acum cum vrea fiecare. Dacă credeți că este mai bine și că vă place mai mult cu muzica de la Minecraft, bă, vă că sap degeaba. Ce mi s-a părut ăsta că e Iron. Sunt pe Bright, frate. Vedeți cam cum joc eu, pe 16 chunk-uri. Nu știu de ce joc pe atâtea chunk-uri, mă rog. Fuck it. Bă, știi ce? Mă cam disperi. Hai că eu merg așa. Da, tot intra și iese cineva de pe ușă, îmi pare rău pentru asta. Sora mea e cam așa. Ce facem noi cu dirt-ul ăsta? A? Puteam și voi. Cred că unii știți foarte mulți că n-am mai postat de mult timp. Și da. Haideți să ne întoarcem că... Da. Bun, hai, sprint! Și am ajuns. Bun, haideți să punem două torți aici. De fapt, și o ușă ar trebui. Da. Bun, ce facem cu dărul ăsta? Punem pe aici? Bă!
Arată cam urât. Bă, nu. Ce, mă? Oi, fuck it! Fie așa mai frumos. Chiar dacă totuși nu stăm aici, știți voi. Să arate mai fain. Zabit stai acolo. Bun, ne asta chiar stă în drum. Așa e mai bine. La urmă zic că ar fi frumos. Bine, totul e frumos dacă faci cu drag. Poison GF1 2014. Băi, e asta. Chiar arată fain. Să pun un sign. Să pun un sign pe care să scrie Poison. Bun, aici văd că e de nivelare, nebai. O să arate cât mai frumos totuși, cât mai prezentabil. Da. Și aș putea să fac niște scări aici. Sau... Mai, fraților, nu știu. De asta... Da, nu se poate. Scări. Scări. Aș putea să fac. Dar asta va rămâne... asta o să facem în episodul următor, pentru că episodul acesta este pe sfârșit. Și da. Dacă este pe sfârșit, atunci trebuie să mai vorbim și noi ceva înainte să încheiem acest episod. O să... Sper că o să vă placă. Eu muncesc foarte mult, nu știu, să nu zic că muncesc foarte mult. Muncesc ca să fac un video, pentru că eu nu prea am timp să fac. Am găsit și un iron, poate mai mult. Da. Deci eu nu prea am timp ce să filmez când pot. Acum am profitat că am timp, că da. Și da. Bun, deci avem așa. Stați puțin. Ce nasol. Da. Deci vă mulțumesc pentru vizionare. Eu am fost Poison GF1 sau Mario GF1, cum vreți să vă spuneți. Iar acesta a fost acesta a fost resezonul 1, să zicem așa. Vă mulțumesc pentru vizualizare. Nu uitați să dați un like, un share și un subscribe. Și ne vedem data viitoare. Poison. Ciao.